facem, domne, cu Drăguș? Fotbal așa mai jucăm și cu întreaga echipă sau transformăm naționala în joc individual? Aseară a vrut și el să dea gol probabil foarte mult, pentru că dacă stai bine să te gândești, care aș fi ferul unui atacant, e gol. Mi-a pus la sare, dar mă durea ochii în ochi. Mi-a pus înțelegi? La sare. Dar eu spun ceva, zic să nu ne mai atacăm atacanții, că nu înscriu Denis, Drăguș, cum îl cheamă, Pușca și și să-i admirăm și pentru ce fac pentru ceilalți, pentru că ei creează spații pentru ceilalți jucători. Nu, nu, în a doua repriză, Drăguș a creat spații doar pentru el, Mihai. Cele mai multe spații acum. Pentru noi le-au creat fundașii centrali. Nu, nu, Drăguș numai pentru el își crea spații în a doua repriză. A avut 4 faze la rând în care n-a dat o pasă. Nu fi rău, lasă-l. Nu vreau să mă aduc aminte. Lasă că știe Lucescu ce trebuie să vorbească cu el. Păi, dar n-ai văzut că l-a luat Lucescu imediat după meci? Nu, nu, nici nu se terminase meciul și vorbea cu el, îl certa. La schimbare. Păi vezi. Păi și stai să te întreb, dacă eu îl las, cum zici tu, de ce atunci l-a certat Lucescu? Că poate n-avem noi dreptate, poate suntem noi nebuni. Păi e șeful lui, nu? E șeful lui. Trebuie să-l certe, nu? Pentru ce face bun, pentru ce face mai fiind bine. Nu mi-a plăcut. Te rog să vorbești cu el. Nu mi-a plăcut deloc. Eu îl înțeleg, e un jucător de calitate, un moment greu și în Turcia. Îl înțeleg perfect omenește, dar știi cum e? Bă, o dată, de două ori, dar după aia gata. Dă, bă, lua ăla în lateral, că scapă singur cu portarul. Adică... Nu poți să joci numai pentru tine, Mihai. Exact. Exact ce? Exact. Ai dreptate, adică nu poți să joci pentru tine, că nu e sport individual, este sport de echipă, nu? Da. N-am niciun fel de grijă, pentru că mai grav era dacă îi lipsea talentul, dar e plin de talent. Este. E plin de talent și trebuie să avem Am grijă. O rugăminte la tine, Mihai, dacă poți să vorbești cu domnul Lucescu. Eu înțeleg că de convocat știi cum e, lotul e mare, știi? Bă, da. Mihai, te rog din suflet, bă, nu pot să mă uit la fotbalistul Pușcaș. Bă, nu pot să mă uit. Bă, nu pot să mă uit, crede-mă, jur. Deci nu. Doamne, nu vreau să vorbim de cum arată. Nu. Noi suntem emisiune de fiecare face ce vrea. Unul are coc, cum are Dică. Ia uite ce coc are Dică în față. Zici că e gaiță din aia, zeflemitoare. Mai înțeles așa? Bă, deci nu pot să mă uit la fotbalistul Pușcaș. Bă, tu nu înțelegi. Bă, Mihai, că nu pot să mă uit. Doamne, deci m-am uitat la el, săracul. A scăpat în lateral singur la un moment dat. A vrut și el să dribleze. Bă, m-ai înțeles? Bă, nu a putut să-l dribleze pe un fundaș acolo în lateral. Bă, este un chin să-l vezi cum joacă fotbal, mă. Bă, Mihai, bă, vă rog eu frumos. Deci ai cuvântul meu de onoare, îmi venea să-mi cer banii de la televizor pe bilet. Da? Doar că mă uitam. Bă, nu pot să mă uit, Mihai, la stilul fotbalistului Pușcaș. Deci de-aia au început să râdă băieții ăștia în studio. Putem să facem ceva cu treaba asta? Nu mai e semnal? Nu, se descurcă. Neamircea, lasă-l că se descurcă cu el și nu reabilitează. Putem acum tot, lasă-l pe Neamircea, că mai de-aia facem emisiune acum. Ce să facem acum? Da. Eu am încredere în Pușcaș. Haideți-l să-l vezi. Ce încredere ai, mă, Mihai, în Pușcaș? Am încredere că, uite, dacă stai bine să te gândești, când ne-a pus a dat gol, a fost acolo unde trebuia, s-a bătut întotdeauna cu toate apărările. Când a Bă, tu nu înțelegi că eu nu pot să-l văd prestând jocul numit fotbal? Deci m-am uitat la el, a trebuit și el să dribleze un adversar, da? Doamne, ziceai că i-a dat examenul ăla radical din 4 la puterea 7 înmulțit cu 23. Da, dar nu-i calitatea lui. Băi, și eu îl țin pe Pușcaș din poziționare. Îl tatonez puțin, doar atâta. Pac, pac, și-o dă el în corner singur, și-o dă afară. Băi, pe cuvântul meu de onoare, să mă ierte Dumnezeu. Dar uite, am o întrebare pertinentă, da? Îl chem pe Pușca și nu-l chem pe Bârlige la echipa națională? Da. O să-l cheme, Lucescu, are timp. Lasă că nu e un capăt de țară că n-ai fost la o convocare. Da, bun, te întreb pe tine, Mihai, Bârlige ți se pare peste Pușca sau nu?
nu fac comparații la fotbaliști, nu e bine să fac comparații între fotbaliști. Eu astea pot să le fac în particular cu ei când vorbesc. Sau păi mi-ai dat deja mesaj cu da. Mi-a venit mesajul deja. Da. Mă, cum să... Tu induci o stare de lucru care să mă ducă pe mine la răspunsurile care îți convin ție. Nu care îmi convin mie. Eu te întreb pe corectelea. Bârlige e un jucător mai în formă decât Pușcaz? Păi, Pușcaș i-am scris și el, dacă stai să te gândești, să faci o comparație la eficacitatea lor în competițiile în care joacă. Pușcaș i-am scris și el în ultima vreme acolo, nu? La fel am și Bârlige la două noi ore, dar în ultimul joc, la Bodrum. Înțelegi? La jocuri pe calculator, cred că. Acum, dacă era Bârlige în locul lui George și... Eu mă întrebai despre Bârlige aceleași lucruri ca despre George și George nu era în lot și dăduse două goluri la unde? Două goluri, parcă ultima etapă. Nu te întrebam, crede-mă. Auzi, mă întrebai, dar crezi că Bârlige ar vrea să fie la lot să stea rezervă? Da. Nu cred că ar avea problemă. Da. Nu, n-ar avea de ce nu? E un de copil, Dănuț. Na, e un copil. De ce nu? Îți spun ceva. Uite să ții minte, Mihai. O să vedem marți în Lituania cât de mult o să ne lipsească Bârlige. Să ții minte că sunt profet. Na, câștigăm 2-0. Nu, n-am zis că nu câștigăm. Eu mă refer strict ca atacant. Eu zic că o să vedem marți. Marți aveam nevoie de Bârlige în Lituania. Da, știi cum e, Mihai? Hai să spun ceva. Lucescu e un atât de mare antrenor încât hai să-i acceptăm și lui acest capriciu. Că a jucat cu Pușca și iar Bârlige l-a pescuit la Brăila, cel mai informat atacant din România. Îl acceptăm, că e prea mare nemircea. Cum? E. Nu, m-auzi, haide, m-auzi, merge și la nemircea un capriciu, nu? Parcă arată bine și Pușcaș, nu? Da, Mă, să-i lăsăm și lui Neamircea o fantezie fotbalistică, că joacă cu Pușcaș și Bârlige la pescuit. Așa, dar de ce e fantezia lui Neamircea? Păi, de ce? A fost lângă mine. Cine trece pe lângă tine? A fost